bună dimineața și bine ați venit la Vințul de Jos. Ne simt Consiliul Local al Vințului de Jos, reprezentată prin doamna profesoară Zina Albu, domnul Narcis Ungureanu, domnul Moldovan Nicolae, domnul Suciu Gheorghe. Vă spunem încă o dată, bine ați venit, femeleagurile din femeie. Dorim să aveți parte de o zi excelentă astăzi, întreceri frumoase, sportive și, bineînțeles, urarea ca cel mai sau cei mai buni să triumfe. Am uitat să spun că comunitatea din Vințul de Jos este reprezentată și de Tudor și de Iulia, acești frumoși și minunați copii. Intenția noastră este să îi obișnuim să facă sport pe toți copiii din Vințul de Jos, să vă urmeze exemplul dumneavoastră, să mai lăsăm deoparte tabletele, calculatorul, telefoanele, să ne apucăm de minge, de, eu știu, alte jocuri pe care noi le practicam în copilăria noastră. Le mulțumesc celor doi reprezentanți ai comunității pentru frumoasele lor ținute și pentru frumusețea lor și le doresc succes la școală, multă sănătate și mult bine. Asistența medicală este asigurată de către domnul doctor Traian Rângheț, specialist în educație fizică și sport, și la nevoie este sprijinit, dar sper să nu fie nevoie, de către Dan Marius Pralea. La fel este specializat pe educație fizică și sport, pe medicină sportivă. Cu acesta eu închei, urându-vă încă o dată succes deosebit, să aveți parte de o zi excelentă împreună cu noi. Mai am de făcut următorul anunț. Doresc să acord o diplomă de excelență următorilor domni pentru aportul pe care îl aduc la dezvoltarea acestei mișcări amatori, pentru efortul pe care îl depun ca aproape sâmbătă de sâmbătă să fie într-o parte a țării, într-un oraș al țării, pentru a organiza și în același timp de a participa împreună cu noi la aceste turnee. Îi acord diploma de excelență domnului Florin Apian. Îi acord pentru aceleași lucruri și vă spun un lucru. E uimitor aproape, poate nu vă vine să credeți. Aseară la ora 5, primesc un mesaj cu imagine din Germania, cocoțat pe o casă la telefon, era Emi. Emi era în Germania la ora 5, uitați-l astăzi aici. De asemenea, ținând cont că mâine sunt împărații Constantin și Elena, Sfinții Împărați Constantin și Elena, acordă o diplomă de excelență domnului Constantin Georgescu. Domnului Radu Constantin. Radu Constantin. Era aici. S-a ascuns, e rușit.